astăzi voi arăta cum faceți să meargă bine PS-ul 5, dacă aveți, dacă nu, nu știu, că am și 4, dar să vedem și pe 4, dar nu știu, nu pot să fac video pe pot să fac unul scurt, că nu mai am postat de mult. Așa, dacă voi aveți puțin FPS-uri și să că jocurile greu și așa, vă arăt eu cum faceți să, adică nu resetați tot, adică faceți de la zero, doar să meargă mai bine. Voi ne apăsați pe PS, aici de pe controller, poate știți, așa, și noi mergem aici, opri PS-ul 5, așa, așteptăm să închidă. Și după ce s-a închis, vedeți la PS, unde aprindeți aici, țineți butonul 7 secunde cât să vă audiți un bip. Nu acum. Țineți apăsat. Uite un bip. Așteptăm. Așa. Și noi trebuie să conectăm cu cablul ăsta la PS. Că dacă căutați pe, dacă vreți să fiți interesați așa, pe YouTube vă arată în engleză și eu vreau să vă arăt și în română cum să faceți. Ca să nu, dacă nu știți engleză sau ceva. Luăm cablul ăsta, punem un PS. Îl conectăm la controller. Apăsăm pe buton, că așa scrie pe buton de PS. Așa, noi dăm în jos, adică nu dați din ăsta, dați din butoanele cele cu săgeți. Dați, treceți, mergeți aici la 6, o înscrie golire, memorie, cache și restați baza de date. Așa, apăsați pe ăsta. Golire, cache, a sistemul de software, de sistem, da. Nu reconstruiți baza, că rămâneți fără nimica pe PlayStation și așa, trebuie să faceți de la zero, apăsați aici, golire, așa, apăsați, scrie aici memoria de cache, așa, golire va fi golită, așa, nu vă interesează, doar să meargă FPS-uri mai multe. Că la mine așa și am văzut pe YouTube și am vrut să vă fac și pe voi să știți ce să faceți. Apăsăm OK și așteptăm că se deschide singur. Așteptăm, uite, acolo se deschide singur. Ca știți și voi și nu aveți vreo probleme. Se deschide, nu avem nicio treabă voi. Uite, se deschide normal, ca de obicei. Apăsăm buton, mergem așa. Și toate aplicate, trebuie să stai, să merge mai repede, să încarcă mai repede, dacă aveți probleme când se încarcă greu, păi e de la asta, e de la ce. Și cam atât. Poate scrieți pe să ne jucăm Fortnite, poate. Poate și un GTA Online, cine vrea. Nu sunt așa de interesat să ne jucăm dacă cine vrea, dar oricum v-am făcut să faceți și voi dacă aveți puține. Eu aveam puțin FPS-uri aici, în Redemption și în GTA Online. Și acum am mai multe, că mi se încărca greu și așa. Păi, asta a fost videoclipul de astăzi. La revedere, ne vedem data viitoare.